episod v-am promis că vă voi arăta cum fac cuburi. Aceste cuburi de compost sunt mărimi diferite, folosite pentru pus semințele. Aceste cuburi mai mici le folosim pentru semințe mici, aici sunt flori, iar cuburile mari aproape pentru tot ceea ce folosim în grădină. Avem două instrumente care vin cu denumirea de soil blockers, sunt inventate de un englez, iar acesta este cel mic. Ca să le putem folosi avem nevoie de trei ingrediente principale. Avem nevoie de compost, de vermiculit și noi folosim coconut coir, pulpă de cocos. Noi preferăm să folosim pulpa aceasta de cocos, dar o opțiune foarte bună este și turba. Turba este extrasă din pământ, ca și cărbunele. Din cauza aceasta noi preferăm pulpa de cocos pentru că se produce în fiecare an și nu o să rămânem niciodată fără această resursă. Amestecăm bine cele trei componente într-un vas și adăugăm apă. Omogenizăm cât de mult se poate și apoi va fi gata pentru pregătit cuburile. Această tavă eu am făcut-o din lemne de 25 pe 50 de mm și o plasă sudată. Poate să fie și împletită, atâta timp cât are ochiurile suficient de mici să rețină cuburile. Pentru cuburile acestea mici folosim containere. Am făcut suficiente cuburi să umplem o tavă întreagă, iar acum putem să semănăm. Avem semințe de sfeclă roșie, care pot fi puse câte 3 în fiecare cubuleț. Odată ce am pus semințele, avem două opțiuni să închidem cubulețul. Una, foarte simplu, tragem compost deasupra. Al doilea, care este la fel de simplu și de eficient, presărăm vermiculit. Sau putem să presărăm compost. Cubulețele mici se fac la fel de ușor.
dar în ele vom semăna semințe care sunt foarte, foarte mici. În cazul acesta eu voi folosi semințe de salată. Putem să punem câte o sămânță în fiecare cubuleț. În cazul acestor cubulețe mici, eu prefer să le acopăr cu vermiculit. Este mult mai ușor pentru că ele au foarte puțin compost în compoziția lor. Ne vedem în grădină să vă arăt cât de ușor este să transplantăm aceste plântuțe în paturile noi făcute. Astăzi vom transplanta spanacul care a crescut în cuburile de compost în acest pat pe care l-am pregătit mai devreme. Patul a fost folosit și anul trecut, l-am greblat și am adăugat 1 cm de compost nou. Pentru această operație vom folosi o greblă care are 70 de centimetri lățime. Patul nostru având 75, această greblă ne permite să punem bucăți de furtun care ne vor da linii drepte pentru transplantare. Acestea sunt puse la 20 de centimetri una de alta. Pentru că acest spanac este plantat la 20 pe 20, putem să folosim aceeași greblă să facem spațiile laterale. Pentru următorul pas folosim un băț mai lung ca să nu ne forțăm spatele foarte tare, cu vârful ascuțit, unde însemnăm exact, facem o gaură unde va intra cubul cu planta. Am marcat deja unde trebuie să facem gaură și este mult mai ușor.
Acesta este patul de spanac pe care l-am transplantat mai devreme. Îmi place foarte mult acest spanac. Îl plantăm primăvara, iar apoi tot timpul anului va produce frunze mari, cărnoase, care sunt extraordinare. Următoarea tură de spanac o plantăm toamna târziu pentru spanacul de iarnă, care ține până primăvara, când din nou plantăm spanac. În acest pat am plantat mazăre pe mijloc, pentru care am făcut un suport din lemn și bambus, iar pe margine, în fiecare parte, am plantat ridiche. Acesta este un pat care l-am terminat mai devreme. Din nou, toate au fost crescute inițial în acele cuburi. Am plantat ceva sfeclă roșie. Iar în acest pat, la fel. Mazăre pe mijloc și ridiche pe margine. Sper că v-a plăcut ideea folosirii cuburilor din compost. Până data viitoare, vă doresc succes în tot ceea ce faceți. La revedere!